Frumoși mei dragi, bine ați venit dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna iunie. La mulți ani dragilor, născuți în iunie. Vă doresc să aveți o zi minunată și să vi se îndeplinească toate dorințele. În legătură cu schimbarea despre care vorbeam în ultimul material, am hotărât să mă întorc să fac etalarea Crucea Celtică, pentru că dă foarte multe informații. Singurul lucru care trebuie să practicați, aș spune, da? Ca să nu mai fie totul atât de detaliat, trebuie să detectați voi singuri mesajele care vin către voi și să le așezați în area respectivă în care simțiți că există acele mesaje care rezonează cu voi. În plus, să spunem așa, am introdus și cele două secțiuni de provocare și surpriză. Vom scoate două cărți în plus în această etalare, iar la urmă vom scoate două cărți, câte o carte dintr-un set din câte un set de oracol, pentru că vom folosi două. Bun, cam acestea fiind spuse, trecem la treabă. Această etalare e valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în rac. Hai să vedem. Tăiem cărțile, le așezăm pe poziție și începem imediat. Avem provocarea, surpriza, concluzia și energia ta. Wow! 9 de spade. Racul este cumva într-o energie foarte joasă, foarte îngândurat sau cu o gândire exagerat de negativă. Lipsa somnului, vine să spun, sau atât de multe gânduri sau preocupări sau griji ai în această perioadă încât putem să vorbim aici despre o oboseală cronică, anxietate foarte multă, lipsa somnului care te face să fii din ce în ce mai paranoic. 9 de spade poate fi cartea paranoiei. Atenție mare celor care vă regăsiți în acest aspect. Hai să vedem la ce se referă în situația diavolul. Wow! Ok. O energie de coșmar aici pentru unii dintre voi. Nu știu ce se întâmplă în viața voastră, însă situația este una toxică. Nu contează, pentru unii dintre voi poate fi la locul de muncă, pentru alții dintre voi acasă, pentru alții dintre voi o obsesie pe care o aveți aici și care vă mănâncă pe interior, poate fi foarte personal în legătură cu voi înșivă și să nu aibă rezonanță nici acasă, nici, mă rog, în relația ta, nici la job. Wow, hai să vedem cu ce vine diavolul ăsta, de ce e situația asta atât de toxică aici. 2 de monede. De monede am zis, de bâte. Nu știu de ce am zis de monede, are legătură cu banii. Și 7 de bâte. Situația toxică are legătură cu anumite... Pentru unii dintre voi are legătură cu o anumită legătură sau o anumită... poate fi foarte personală. Tu să fii propria ta legătură toxică, adică nu-ți dai voie să depășești o situație, te autolimitezi, te autosabotezi dacă vrei aici. O situație nu-ți dai voie să faci, să fii, îmi vine să spun, coerent. Nu-ți dai voie să fii coerent într-o anumită situație care te omoară așa cumva pe dinăuntru, te macină atât de tare, te frige, te arde, să zicem, și această situație te limitează. Îți limitează ce? Avansul, viitorul, planurile tale. Cel mai bun sfat pe care aș putea să-l dau în acest context este ancorează-te în prezent și vezi unde te-a adus această situație.
Pentru că această situație sau acest mod de a gândi, această obsesie pe care tu o ai sau acest coșmar în care trăiești de nu știu cât timp, 9 luni de zile pentru unii dintre voi, eu sper să nu fie 9 ani pentru alții dintre voi, însă tot ceea ce trăiești de un punct de nou în viața ta, da, de atâta timp, îți limitează avansurile în viață sau avansul sau viitorul, creșterea, nu știu, numește-l cum vrei tu. Ce este obsesiv în tine, în mintea ta? Ce legături, să spunem așa, nu aș vorbi neapărat de legături e ca și cum ceva ți-a mințile, cineva ți-a mințile. Pentru că de-aia se referă la obsesii. Legăturile, când vorbim despre diavol, legăturile nu neapărat că sunt necurate, ca și cum, nu știu, ți-au făcut farmece, de exemplu. Ca să vorbim despre farmece, trebuie să mai iasă o carte în plus în afară de această carte, da? Însă ideea este că în tine s-a așezat în interiorul tău, pentru că situația din momentul iunie în ceea ce te privește este una nesănătoasă pentru tine, toxică, obsesivă și așa mai departe. Acele legături care s-au creat între tine și acea obsesie sau situație urâtă, toxică, trebuie privită cum ai ajuns aici. Cum? Ce s-a întâmplat? Ce evenimente au avut loc în viața ta de tu trăiești ceea ce trăiești în momentul prezent? Pentru că aici ai șanse să depășești dacă începi să îți întorci privirea către altceva, a nu mai rămâne aici legat de acea situație. Da? E ca și cum într-un fel sau altul viața vrea să-ți zică tot ceea ce tu trăiești, acest coșmar pe care tu îl trăiești, este doar o invenție a minții tale, pe o parte, pentru unii dintre voi. Sunt frici foarte mari, pentru că poate fi situația pentru unii dintre voi, este o situație de teroare. Mi-e frică de nu mai pot, mi-e frică să fac și planuri de viitor, pentru că nu știu dacă or să fie bune pentru mine. Situația de coșmar prin care treci în momentul de față poate fi pentru unii dintre voi o invenție, o pură invenție a minții voastre din cauza fricilor, iar pentru alții dintre voi poate fi o obsesie pe care ați făcut-o pentru cineva și această obsesie este într-un fel sau altul, hai să o numim, te împiedică te împiedică să te rupi. Pentru alții dintre voi poate fi pur și simplu chinuiala că nu ți se vor îndeplini anumite planuri pe care le-ai făcut acum ceva timp. Vei simți o frână, vei simți o limitare, vei simți ca și cum universul se impune, ridică așa o mare barieră și zice: Racule, nu o să-ți îndeplinești dorințele astea. Poate fi și această senzație pentru alții dintre voi. În mintea ta, 8 de bâte, tu ai gânduri mari, ai planuri mari, poate fi vorba doar despre asta. Grijile tale îți induc foarte multe frici pentru că vezi că ești din ce în ce mai frânat. Planurile tale nu își văd cumva finalitatea, nu își văd beneficiile și nu, ca și cum nu funcționează. Cineva se împotrivește ca planurile tale să funcționeze. Tu ai aici, ai un plan inclusiv mental. Ești deschis către conversații, ești deschis către a găsi soluții, ești deschis către informații, poate cauți, poate vin informații către tine în această lună. Hai să vedem la ce se referă. Ia uite, în dublu aici,
ne arată că tu din punct de vedere mental ești foarte, foarte activ, dar activ pe a găsi soluții. Și 10 de monede are legătură cu familia pentru unii dintre voi, cu alții dintre voi are legătură cu banii. Dacă aceste piedici sunt din punct de vedere financiar, eu aș spune încearcă să nu te obsedezi. Dacă tu vezi că ceva nu funcționează sau ai piedici, nu te obseda. E ca și cum încearcă să-ți îndrepți privirea către alte planuri. În momentul de față acest lucru nu va funcționa. Dacă nu funcționează, nu e pentru tine, cumva ți se spune. Nu mai insista. Pentru că aici e ca și cum insiști și insiști să faci același lucru, acest cerc vicios cu care vine legăturile, cu care vine această energie diabolică, da? Te ține aici în acest cerc toxic pentru tine, că tu vrei neapărat aceste planuri și viața zice, nu domne, nu e drumul tău pe acolo, du-te pe altă parte, fă altcumva, da? Și cam asta este imaginea, ca să rămână așa în ansamblu, cam despre ce e vorba și apoi voi luați mesajele și le așezați acolo unde vi se potrivesc. Din punct de vedere mental sunteți foarte, aș spune, să rămâneți în contextul minte clară, să rămâneți căutați să comunicați. Da? Dacă e vorba despre familie sau despre parteneri de viață aici și toxicitatea are loc și uite, nu aveți un avans, relația voastră s-a împotmolit, este toxică în momentul de față, niciun plan pe care l-ai făcut nu funcționează, simți că ești respins sau ești împiedicat de celălalt să ai o comunicare bună, aici ca și cum se spune, rămâi în continuare deschis la comunicare, rămâi în continuare aici, lângă familie, rămâi în continuare deschis către nu știu, poate optimist, să rămâi optimist ca și cum, chiar dacă în momentul de față nu vezi niciun fel de rezultat în ceea ce privește un avans în această relație, tu rămâi optimist. Nu îți mai bate capul atât de tare, pentru că aici pare că ești foarte consumat sau te consumi foarte mult să vezi cum puteți să depășiți anumite lucruri și celălalt refuză cumva să participe. Și poate că aici ideea este de, ok, tu insistă. 8 de bâte înseamnă tu insistă, nu te opri. Ești pregătit din punct de vedere mental? Da, pentru că tu pare că nu vrei să-ți pierzi această relație, nu vrei să pierzi bani în cazul în care vorba despre bani. Rămâi în continuare acolo, caută să comunici tot timpul, să fii în flux, să fii în optimism, pentru că te văd pe partea cealaltă. În subconștient 6 de spade. 6 de spade este cartea părăsirii sau nu știu, a agitației și e nevoie cu 6 de spade să ne îndepărtăm de pericole, de probleme ca să ne liniștim într-un fel sau altul. Tu știi că cel mai bun lucru este să încerci cât de cât să ajungi la, nu știu, la o liniște. Nebunul, ok, și regina de cupe. E ca și cum singurul lucru care te va liniști ar fi dacă vei primi confirmarea din partea acestei persoane, erau așa de fapt așezate, pentru că e față în față, confirmarea persoanei iubite, de exemplu, care să participe și să dea o nouă șansă sau să o luați de la zero cumva. E ca și cum tu știi că drumul către liniște este luatul de la zero. Iertarea sau poate, nu știu, da, de ce nu, iertarea, ca și cum asta este ceea ce tu, din punct de vedere subconștient, crezi că este cel mai bine pentru tine sau pentru voi, ca relație mă refer. Acum, această revoltă sau, mă rog, această obsesie sau această toxicitate nu neapărat că e din punct de vedere amoros la cei care au o relație, poate fi cu o persoană din familie, poate fi oricine, da? Pentru că după aia o să întrebați și cei singuri, nu mai facem așa etalările, le facem exact așa cum sunt. Voi alegeți dacă rezonează ceva cu voi
și așezați și sfaturile sau ceea ce, explicațiile pe care le dau aici. În etalarea bonus vom vorbi și despre cei singuri și despre cei care aveți o relație, însă în această etalare nu vom mai vorbi despre asta. Bun, hai să vedem. În trecut, Cavaler de monede. Trecut am putea să vorbim de o certă zonă de confort aici. Marele preot, căsnicia, 8 de spade și din nou 9 de spade. Deci situația asta durează de ceva vreme în viața voastră. Poate că nu s-au făcut eforturi suficiente în trecut și normal aici s-a ajuns într-un punct în care, domne, am devenit toxic până și eu pentru mine, da? Deci am rămas obsedat pe ceva anume, am rămas aici cu ceva toxic există în mine, inclusiv în mine. Poate că aici ce se întâmplă este că în trecut nu s-au făcut eforturi și bineînțeles că dacă e vorba despre o relație sau despre o firmă, s-a resimțit în ce fel? Am ajuns la un impas, cu un blocaj de comunicare, blocaj de... Era ca și cum, ok, eram încă în această firmă, în această relație, însă era ca și cum n-am fi fost. Era fiecare cu gândurile lui, fiecare își făcea filmele lui, situația era una fără soluții cumva. Dar de ce? Pentru că nu s-au depus eforturi, s-a mers așa ca gâsca prin apă în această relație, situație și așa mai departe. S-a ales cumva doar să se trăiască pentru că era zona de confort și atât, nu s-a mișcat absolut nimic. Însă fiecare era, da, grijile n-au dispărut niciodată. Eu aș spune că cel puțin 9 luni de zile pentru unii dintre voi, cel puțin 9 luni de zile de nepăsare, de stagnare, de stat fără să se miște un pai și acum bineînțeles că totul a devenit, presiunea este atât de mare încât totul a devenit, wow, foarte coșmaric, așa. Da, știu că nu există cuvântul, dar na, hai să mai râdem un pic că e cam urâtă situația din câte se vede. Pe viitor, următoarele 3 luni de zile, trecutul, ce legătură are trecutul ăsta? Poate fi dor, poate fi nostalgie, poate fi conexiune, da? 2 de spade. Și pași de monede. Poate că în următoarele 3 luni de zile trecutul ăsta tot apare în viața voastră sau niște amintiri din trecut tot apar în viața voastră. Dar ca și cum sunt amintiri pe care nici măcar nu le mai... parcă nu le-ai trăit tu. Parcă e ca și cum n-a fost niciodată pace și liniște în viața mea. Mereu au probleme, dar aici este un soi de atenție, ceva ce tu nu recunoști că are o legătură cu ceea ce se întâmplă. În următoarele 3 luni de zile, ceva din trecut, probabil, îți va aduce aminte, un eveniment din trecut îți va aduce niște amintiri, asta nu să zic. Amintiri în legătură cu ce? Poate cu copii, poate cu când tu erai copil, nu știu, așa un fel de revizie a trecutului în ceea ce te privește, de când erai adolescent și până acum, în momentul 0, să nu uităm că eu mereu zic, 2 de bute pentru mine e momentul 0, sunt acum aici, ce s-a întâmplat în viața mea, de eu trăiesc coșmarul ăsta aici, da? Și acum e ca și cum, după 3 luni de zile sau, mă rog, în următoarea perioadă aici, pentru unii dintre voi poate să fie foarte rapidă această energie care să apară și să vină anumite momente de flash-uri în tine și să începi să revizuiești sau să-ți aduci aminte de când erai adolescent și până în momentul 0, de față acum, ce
ca să înțelegem de ce trăiesc ceea ce trăiesc, poate că sunt anumite atitudini ale mele, din totdeauna, pe care eu refuz să le recunosc. Poate că sunt nepăsător, poate că sunt, nu nepăsător, leneș. De ce spun leneș? Nu lenea aia de n-am chef să fac. Lenea de zonă de confort. Dacă e bine așa, de ce trebuie să fac? Cam asta este imaginea lenii pentru mine în ceea ce îl privește pe această suită de monede, dacă vreți. Da? Pentru mine suita de monede așa reprezintă lenea. Da? Acea energie în care, da, dacă e bine, de ce să fac altceva? Da? Sau să fac mai mult? Și atunci e ca și cum va trebui să recunoști. Va trebui să vezi anumite lucruri la tine care nu le faci din, nu știu, din lene sau nu le faci pentru că nu ți aduc beneficii. Poate fi și asta. Sau îți aduc beneficii minime și ca și cum, nu, dacă afacerea asta nu mi-aduce maximum sau nu știu, dacă nu pot să-mi cumpăr casa respectivă, casa visurilor mele, nu mai îmi cumpăr nicio casă sau nu mai fac niciun fel de investiție, da? Cam asta este situația prin care vei trece. Înțelesul acestei situații are legătură cu un anume comportament comod din partea ta pe care nu poți să-l vezi la tine. Și probabil că vei vedea, dar mai târziu. Pentru că consecințele probabil sau rezultatele sunt piedici în continuare. Piedici. Până tu nu te vezi pe tine și nu vezi comportamentul tău, probabil că nu vor dispărea piedicile. Dacă este o situație în care tu ești împiedicat de viața asta și zice, nu e pe acolo drumul, e pe partea altă, aici e vorba despre ok. Dacă tu înțelegi aceste piedici și încerci să cauți alte soluții, nu știu, să cauți alte informații care să te ajute să progresezi, care să te ajute să te aducă beneficii și începi să te miști cu curaj către alt port, dacă vrei, da? Rezultatele ar putea să existe, însă au legătură probabil cu trecutul. Ori va trebui să te întorci undeva în trecutul tău la o afacere sau, mă rog, la o pe care ai făcut-o în trecut și să reinvestești în acele, chiar dacă poate nu este din punctul tău de vedere comod sau nu este investiția cea mai bună pe care tu o vezi. Are legătură cu trecutul. Sau are legătură cu a introduce lucruri pe care le făceai în trecut, să le introduci acum în ceea ce îți dorești să faci, dacă vorbim pe plan financiar. Bun. Provocarea. Marea Preoteasă. Regina de monede. Și Cavalerul de monede din nou. Deci aici la voi, eu cred că este mai mult pe plan financiar pentru unii dintre voi și nu are legătură cu iubirea, cu familia, poate fi. Însă dacă are legătură cu iubirea și cu familia, provocarea vine din partea unei persoane adulte, mature, poate mama, de ce nu, care este o persoană înțeleaptă care vă va da niște sfaturi de care probabil nu sunteți pregătiți să le acceptați. Sfaturile au legătură cu generozitatea, cu ieșirea din zona de confort, cu independența personală, independența financiară, ca și cum mama, așa ca o înțeleaptă, te învață că trebuie să fii pe picioarele tale, să nu depinzi de celălalt, te învață că trebuie să înveți tu singur de la viață, să nu stai leneș, să nu faci eforturi și să începi să fii mai atent, mai generos, mai, nu știu, da? Mai mămos, dacă vrei, cu ceilalți.
să fii un aliment, nu să refuzi, da? Pentru că aici acțiunea acestui cavaler de monede este una lentă, extrem de lentă. Ăsta cam niciodată nu se mișcă. Bate pasul pe loc și ca și cum se spune, nu mai bate pasul pe loc, îți spune această femeie, chiar dacă nu e mama, e o femeie care transmite mesaje, ar putea să fie spirituale, care îți spune, ieși din zona de confort, nu mai bate pasul pe loc, începe să fii tu aliment pentru ceilalți și inclusiv pentru tine, pentru că îți va aduce beneficii. Pe de altă parte, pentru alții dintre voi, provocarea poate avea legătură cu lumea spirituală. Poate că n-ar strica să vă deschideți din punct de vedere spiritual, să începeți să faceți investiții în ceea ce privește și creșterea spirituală, nu doar creșterea financiară, pentru că dacă doar asta căutați aici, nu e ok. Poate de-aia ai piedici și viața zice, nu oracule, trebuie să faci altceva, trebuie să investiția să fie pe altă parte și poate că aici e vorba despre investiții din punct de vedere al creșterii spirituale. Însă ea spune că este o provocare pozitivă. Surpriza. Steaua, wow, alt arcană majoră pozitivă. Steaua vine cu inspirație, vine cu intuiție, vine cu adevăr, vine cu autenticitate, vine cu soluții, vine cu echilibru, cu speranță. 6 de monede, deci echilibru. Aici vedem cum, da, nu neapărat să fie așa surprinzător, wow, 5 de monede și moartea. Nu neapărat să fie atât de, vezi, Doamne, că te vei vindeca sau te vei, nu știu, vei găsi inspirație, vei găsi soluții și așa mai departe. Poate fi asta, însă nu este într-un mod surprinzător. Este într-un mod în care se fac schimbări. Dacă nu se fac schimbări, nu vine nici o planetă, niciun cer sau niciun univers, nici Dumnezeu nu coboară pe pământ, nici o stea nu coboară pe pământ ca să îți rezolve ție problemele dacă tu nu ești sincer, în primul rând, față de tine. Da. Și dacă aici nu accepti că trebuie să depășești ceva anume, ce trebuie să depășești? Diavolul ăla acolo, obsesia ta față de un anume drum pe care nu reușești să ajungi. Surpriza este una pozitivă atâta timp cât aici avem investiții cu adevărat. Nu stăm să... Aici e ca și cum, mi-e vine să spun, atenție, provocarea se poate transforma într-o probă pentru cei care nu vor să schimbe nimic. În loc de câștiguri vor avea pierderi. Până își învață lecția. Moartea este cartea Scorpionului, casa 8, în care acolo trebuie să transformăm în totalitate ceva. Așadar, surpriza poate fi că dintr-o dată, uite, acest univers vine și spune: o să-ți dau atâtea pierderi până când tu înveți să investești în transformare sau în schimbarea care trebuie făcută în viața ta. E probabil, e posibil pentru mulți dintre voi să aibă o legătură cu această creștere sau dezvoltare personală sau spirituală, numiți-o cum vreți. De-aia spun că niciun echilibru și nicio vindecare nu se așează sau nu vine în viața noastră, nu se produce atâta timp cât noi nu facem schimbări. Dacă nu facem schimbări, nu avem cum să echilibrăm nimic. Totul se duce de rupă. Da. Soluția este schimbarea. Asta e surpriza. Dacă tu vrei echilibru, vrei să ai, să meargă totul bine în viața ta, este despre reciprocitate. Ce oferi tu, pentru că poate fi și asta, da? Aici avem inspirație, autenticitate. Cât din autenticitatea ta oferi în exterior, este cartea Vărsătorului, să nu uităm. În mintea mea se produc multe
legături când fac o etalare de tarot. Eu nu citesc cărțile motamo, asta înseamnă asta, asta înseamnă asta. Nu, eu fac legătura cu cartea Vărsătorului, ce înseamnă, cartea Scorpionului, ce înseamnă în capul meu, da, sunt toate așa o bulibășală, însă aici vorba despre dacă Vărsătorul se referă la casa 11, casa, hai să spunem așa, o casă colectivă, da, în care trebuie să împărțim cu ceilalți și aici avem acea reciprocitate. Când tu ești cu adevărat autentic și oferi exact, să nu te uiți cui oferi, pentru că aici nu e vorba de a te uita cui oferi, trebuie să existe feedback, să nu uităm, da? Deci tu nu poți să oferi și să primești zero, aici e greșit, trebuie, aici ai tu nevoie să pui piciorul în prag și să faci schimbări în ceea ce privește acest aspect, însă când tu înveți să oferi așa, din autenticitatea ta cu adevărat, fără să te uiți cui îi faci un bine, de exemplu, nu are cum să vină în viața ta dezastre sau pierderi, pentru că nu este coerent, nu este echilibrat, nu e coerent cu universul. Da? Așadar, pierderile și abandonul și singurătatea și sărăcia vin în viața noastră în momentul în care noi nu vedem că cea mai bună soluție este echilibrul în funcție de cum oferim, cum ne oferim celorlalți. Dacă oferim prea mult și nu avem feedback, noi vom fi cei goliți sau nu vom primi sau vom pierde, iar dacă nu oferim deloc, dacă nu oferim deloc și doar primim, atunci celălalt se golește și tu vei ajunge să rămâi sărac pentru că nu mai primești. Da? Și aici cea mai importantă carte din tot tarotul și din tot zodiacul e moartea, pentru că atunci când ne ustură atâtea pierderi, când ne ustură atâtea eșecuri, soluția este să deschidem ochii, soluția este să începem să echilibrăm. Cum se echilibrează? Prin schimbare profundă și transformare personală și completați voi. Însă, cam asta este ideea. Concluzia. 3 de monede, cartea colaborării, cartea participării, cartea echipei. Aici concluzia este că trebuie să înveți să lucrezi în echipă, chiar dacă poate până acum ai fost leneș într-un fel sau altul. E această, ceea ce se întâmplă sau se va întâmpla sau mă rog vei simți în această lună, este despre a vedea că practic ai nevoie să faci anumite schimbări în tine, destul de profunde, care să te ajute să înveți să lucrezi în echipă, să fii alături de celălalt, că e partener de viață, că nu cum ai făcut în trecut, ci, ia uite, ci cum poți să faci de acum înainte, ca și cum trebuie să înveți. 3 de monede în același timp ne arată și o căutare. Poate n-ar strica să căutați. Căutați, nu știu, informații, căutați persoane care vă pot ajuta și din nou 6 de cupe. Vorbim despre trecut. Deci tu ai de învățat anumite sau de revizuit, îmi vine să zic mai repede, trecutul. Trecutul tău de când erai copil, pentru că tu ai aici ce s-a întâmplat în adolescența ta de tu ai devenit așa un blocat în care nu reușești să lucrezi în echipă cu alții sau să lucrezi ca la muncă, să faci o echipă sănătoasă cu alții. Foarte asemănătoare aceste cărți. Du-te în trecut, du-te și caută terapie, de ce nu? Caută că poate vei găsi răspunsurile. Pentru că tu ce se întâmplă în momentul de față în viața ta și tot acest coșmar pe care îl trăiești are legătură cu perioada ta de adolescență în care tu ceva s-a întâmplat în viața ta. Vor veni informații către tine, dar probabil că în timp, nu acum în această lună, care să te ajute să vezi unde ești blocat, în ce punct din copilăria ta sau din adolescența ta ești blocat și nu reușești
să ai o evoluție, îmi vine să spun, sau beneficii, mai repede zis, în această viață. Hai să vedem. Scoatem un card de aici, din acest oracol, și mai scoatem încă unul din celălalt oracol. Ok. Bun, aici avem... nu sunt prea multe. Nu. Deci concluzia este una foarte pozitivă. Probabil că te duce, în primul și în primul rând, cu privirea în trecut. Acolo trebuie să cauți niște răspunsuri tu. Hai să vedem și de aici ce mesaje. Măi, dar foarte multe cad, nu? Nu. Ok. Bun, avem înnoată departe de această situație. Aici avem o situație de risc pentru tine. Avem risc, poate fi risc. Uite, mi-am pierdut... Am pierdut cuvântul risc când am văzut diavolul, dar a venit acest card să mi-l aduc aminte, ca să-l punem în cuvinte. Riscuri. Ce riscuri vrei să-ți asumi în această perioadă? Indiferent de riscuri, vei fi împiedicat, aș spune. Poate pe o parte e bine pentru tine că nu vor funcționa acele planuri riscante care vrei să le faci, pentru că aici, într-un fel sau altul, o altă concluzie este: ieși din această situație, fugi cât mai departe, pentru că există pericol pentru tine, da? Poate fi, cine știe, poate unii dintre voi vreți să investiți, cine știe în ce, să vă dați toți banii, să vă vindeți casele, mare grijă dacă aveți așa chestii de-astea, mare grijă, aveți adevăr. Avem un alt card care se leagă foarte bine de surpriză. Până când tu nu ești sincer cu tine, până când tu nu, și acest 2 de spade, până când tu nu vei descoperi adevărul, până când tu nu te vei alinia cu adevărul și nu vei mai ascunde capul sub nisip ca struțul, da? Probabil că va fi complicat să înveți să lucrezi în echipă, va fi complicat să îți rezolvi blocajele, va fi complicat să nu mai faci, să nu mai provoci situații de risc. Poate fi și asta, da? Diavolul poate fi o situație de risc în care te-ai supus în trecut, ceva s-a declanșat în viața ta, a început coșmarul de acum 9 luni de zile, să zicem. Nu ai făcut lucrurile, nu ai încercat să repari nimic, ai lăsat lucrurile pur și simplu să existe în viața ta, evenimentele să existe în viața ta și acum trăiești din nou coșmarul din cauza acelui comportament din trecut. Și până când tu nu scoți capul din nisip și nu ești sincer și nu accepti un adevăr și nu ești autentic, dacă vrei, probabil că nu vei ajunge să înveți să faci echipă cu adevărat. Wow, foarte tare. Nu mai am altceva, dragii mei. Wow. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao.